Salutare toată lumea! Și astăzi vom juca Minecraft. Da, se pare că jucăm Minecraft. Așa. Aici sunt setting-uri. Nu prea vă interesează. Eu n-am umbrat aici. Bun. Jucăm Minecraft. Deocamdată. Minecraft, după cum v-am zis. Minecraft, da, și avem și Ghost Simulator. Asta ar trebui să-l deinstalez, că nu prea mai am ce face cu el. Hai să începem. Da, nu se pare că nu pot vorbi cu nimeni pe Skype. Da, acum o să dureze ceva, dar nu o să stăm mult așa. Maxim 10 minute așa, sau 5, nu, 10 minute, gata. Jucăm doar 10 minute. Dar dacă jucăm mai mult, ar fi mult mai greu asta să facem noi. Normal, că ar fi mult mai greu. Da, și mă scuzați că n-am postat. Da, sunt și eu începător, vă dați seama. Sper că se vede ceva mai mult. Aici este o lume de-a mea făcută, nu cred că vă interesează. Da, și după cum v-am zis, astăzi vom juca Minecraft, Skyblock. Sper că nu vă supărați dacă jucăm și noi Skyblock. Iar sper să nu vă supărați dacă joc și mai Skyblock. Pentru că Skyblock e viața mea într-un fel. Ce, mă? Ce, what the fuck? De ce nu mai pot să iau iteme? De spart pot să spart, da. De pus, nu, de luat nu pot să iau. Ce că de vizită. Asta nu pot să-l iau, uite. Dar cele care le arunc eu pot, dar nu știu de ce, uite. Dacă sparg aici, nu pot să iau. Oh, I be the bug. Where? Da, ba tu poți să arunci în mine. Bum. Șaca bui. Și mai bum. Încă mai bum. Tu dacă mai arunci poți să nu te bat. Că mor. Și-o da afară resistance. Dar tot a murit. Nu, s-a despămat.
Hai să vedem dacă acum mă lasă să iau chestii. Dacă nu sunt aruncate pe mine. Da, și-a revenit. Bun. Filma 5 minute, da. Păi cam atâta pentru ziua de astăzi. Nu o să filmez chiar așa de mult pentru că vedeți câtă mea, prea multă mea. Da, și ne vedem data viitoare, toată lumea.